Ce îi rezervă viitorul Israelului în octombrie-noiembrie 2023? Momentele importante ale războiului din Israel din 2023, astrologie Moraeva. Astăzi trebuia să fac un videoclip financiar, totuși, având în vedere evenimentele care au început pe data de 7 octombrie 2023, la ora locală 6:30 din Tel Aviv, când au început atacurile palestiniene asupra Israelului, am decis să vorbesc despre ce viitor va avea statul Israel în lunile care urmează. Acest incident mi-a pus un nod în gât când am văzut știrea, pentru că în timp ce aveam laptopul la reparat, acum aproximativ un an, am vorbit cu tehnicianul care îmi repara calculatorul despre războiul ruso-ucrainean și despre ce alte război ar putea izbucni, amintindu-i că mă ocup cu astrologia. La acea vreme am menționat pe scurt un posibil scenariu sumbru pentru Israel, cu alte cuvinte mult mai dramatic, din păcate, pe care nu îl pot reproduce aici. Răspunsul a fost că nu poate exista așa ceva prin simplul fapt că este țara sfântă Israel. Dar să nu uităm că inclusiv unele scrieri din Biblie se referă la un posibil război în Israel. În Zaharia 12:3-4 Dumnezeu spune: în ziua aceea voi face din Ierusalim o stâncă neclintită. Toate neamurile se vor aduna împotriva ei ca să încerce să o miște, dar se vor răni singure. Nu știm încă dacă acest tip de scriere profetică se va transforma în realitate în acest moment, dar vă voi spune încă de la început, cel puțin va părea ca un dezastru total înainte ca o revenire pentru Israel să apară la orizont, dacă va fi cazul. Analizasem pe scurt harta astrologică a Israelului atunci și știam că va veni și acest moment. Cu toate acestea, fiind preocupat cu alte țări precum Ucraina, Rusia, Franța, dar și România, efectiv am uitat de această țară. Avem harta natală astrologică în cercul interior cu albastru și tranzitele aferente cu portocaliu la exterior. Avem o casă 8-a tixită de planete. Momentan, Uranus în tranzit retrograd este în prezent în conjuncție cu Soarele în casa 8-a la 23 de grade și se apropie rapid de Lots of Fortune, tradus motamo multă avere, un punct matematic de importanță astrologică printre cele mai vechi măsurători astrologice folosite de perși, babiloneni și alte popoare și este calculat astfel: ascendent plus lună minus soare pentru astrogramele calculate pe timpul zilei. Acesta va fi aspectat de Uranus retrograd pe 15 octombrie 2023 la ora locală 16:59, pe 14 octombrie 2023 la ora locală 20:32 îl avem și pe Mercur traversând semnul Balanței în casa 12 a Israelului, opăcând o poziție cu Saturn natal din casa 6 în Berbec la mai puțin de 3 grade. Saturn în Berbec este liderul militar, dar acesta indică progrese lente în sfera aceasta. Saturn guvernează semnul Capricornului și este aspectat de un Mercur slăbit în casa a 12 în tranzit. Pare a fi o comunicare greșită la nivel militar sau ceva similar. Am văzut cât de repede au fost anihilate avamposturile vitale în acest război asimetric între drone și tancuri. Soldați complet surprinși de armata palestiniană în pantaloni scurți și dormind. Armata pare că nu este încă pregătită în zorii acestui război care mustește mai bine de o decadă. Pe scurt, pe parcursul întregii luni octombrie 2023 nu sunt așteptate lucruri pozitive pentru Israel. Până în 24 octombrie, ora locală 2:08, poate exista un schimb de prizonieri sau ceva asemănător atunci când Venus în tranzit face un trigon cu Venus natal din casa 7-a a partenerilor. Poate va exista un sprijin umanitar sau poate va exista un armistițiu pe termen scurt pentru eliberarea unor prizonieri. Venus este imaginea omului de rând. Pluto va înainta din nou, va ieși din opoziție cu mijlocul cerului sau Mid-Heaven abia pe 16 noiembrie 2023 la ora locală 20:35. Mid-Heaven sau mijlocul cerului este cel mai înalt punct din astrogramă reprezentând guvernul, dar după cum sunt planetele aliniate, mă îndoiesc că vor exista ofensive clare pentru a opri atacurile. Un alt moment critic este sprijinul pe care Palestina l-a primit de la susținătorii săi din diaspora, cărora li s-a interzis să protesteze prin afișarea drapelului țării, drapelului palestinian, și sunt pasibili de închisoare. Aceste teme se pot repeta pe 17 noiembrie 2023, când palestinienii din Israel, dar și din alte țări, se pot opune guvernului israelian într-o formă sau alta. Nivelul dramatismului va atinge cote extreme. Luna combinată cu Pluto în tranzit va oferi cele mai dure și profunde scene. Cu toate acestea, nu se vor simți aceste tranzite astrologice precum se vor simți cele din 2024, tranzite care vor fi efectiv ucigătoare. Mulțumesc pentru vizionare, Dumnezeu să vă ocrotească.